berbecii cu capul înainte la reduceri, stau lei oreșiri la coadă să-și aleagă apa micelară, îi trece cineva pe săgetători la sfaturi despre pătrunjel. Bună dimineața la Capeluța Astrală, sunt Afrodita Jupiter Popescu. Și eu sunt Mercur în retrograd și sunt extrem de neînțeles. Împreună aflăm cât de compatibile sunt zodiile și cumpărăturile jucând Zodiac la bani mărunți. Da. Astăzi îl desemnăm pe cunoscătorul intergalactic al zodiilor de foc. Iată-i și pe concurenți. Ce zodii spuneați că sunteți? Eu pârjolesc tot, absolut tot. Zodie de foc, săgetător. Splendid. Doamnă? Iar eu sunt zodie de aer. Nu e așa, balanță. Luțești. Dar ne potrivim perfect. Da. Suntem perfecți. Da, da, foarte compatibili astral. Da, pe bune suntem, dar suntem. Ca pizza pe ananas. Pe bune. Să înceapă concursul. Proba 1. Întrebări astrale pentru cunoștințe zodiacale. Întrebarea 1. Sunt așa dezordonați încât își fac lista de cumpărături abia după ce își fac cumpărăturile. Ce zodie sunt ei? A. Berbeci. B. Lei. C. Săgetători. Cred că este berbec. Absolut corect! Bravo! E, mă rog, cu începătorul. Măi... Întrebarea numărul 2. Își admiră propria reflexie în borcanul de murături. Ce zodie sunt ei? A. Berbec. B. Săgetători. C. Lei. Tic-tac, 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 tic-tac. M-am gândit la o prietenă foarte bună de-a mea, care este leu. Leu răspuns. Felicitări! Răspuns corect! Leu! Yes! Îl ai pe Pluton, casa norocului. Ultima întrebare. Sunt în stare să vorbească 45 de minute despre cum să aleg bananele perfecte. Ce zodie sunt ei? A. Lei. B. Săgetători. C. Berbeci. Berbec. Ia. Yeah. Absolut greșit. No way! No way! Îmi pare rău. Răspuns greșit. Era vorba Cine? De săgetători. Nu e corect. Intuiția nu se înșeală niciodată. Mm. Cineva n-a citit ce scria în cana de cafea de dimineață. Astrele le-au zâmbit în mod egal concurenților în prima probă. Coșuri cinstite de zodii potrivite. Haos, disperare, deznădejde. Aveți în față câte un coș de cumpărături cu prețuri foarte rezonabile de la Kaufland. Tot ce trebuie să faceți este să potriviți fiecare coș unei zodii. Timpul începe să se scurgă acum! Ia să vedem ce aici, doamne, ce coș, gemuză în salată, înghețată și revărsat. Știu! Ce? Eu știu! Știu și știu, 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 pentru coșul meu! Mă, nici mai lăsat să termin. Avem așa, geluri de păr, avocado, quinoa, etc. și regele. Caviar. Caviarul la mine, la mine. Nu poate să fie decât coșul lui leu. A ghicit? E leu? Avem un câștigător! Într-adevăr, leu! Oh, yes! Felicitări! Ce părere ai, Mercur? Ce mă bucur că m-ai întrebat asta, pentru că mă simt fix ca un vărsător la o petrecere de gemeni. Neimpresionat! Iată-ne ajunși la proba numărul 3. Concurenți, învârtiți de roata astrală și puneți-vă în pielea zodiei respective. Ce produse la ofertă vă fac cu ochiul? Cătălin? Ia să vedem. Hai. Ia să vedem, ia să vedem. Leu, etichetă galbenă. Galbenă? Ia să vedem aici. Etichetă galbenă. Pe la lei. Ei sunt puternici, sunt strong, sunt cei mai tari. Să curgă șampanie. Ce să curgă șampanie? Roabe de șampanie. Șampanie. Te invităm și pe tine să descoperi. Da, doamnă, poftiți. Las la bat. Norocul ți-a surâs. Ai berbec Kaufland Card. Deci acum să aleg produse care s-ar potrivi berbecilor, cam da? Cam așa ar trebui, da. Bine, deci ce le place berbecilor, ce le place... Da. Berbecilor cel mai mult le place scandalul, scandalul, da. De unde rezultă că berbecilor s-ar potrivi produse iuți, spicy.
dar în același timp și dulciuri. Gata. Ai spus prea multe. Timpul a expirat. Ce părere ai, Mercur? Judecând după răspunsuri, Praluca a fost mai puțin mediocră din punct de vedere cosmic. Din punct de vedere cosmic. Felicitări, felicitări, Raluca. Ești cunoscătoarea intergalactică supremă a zodiilor de foc. Yes! A zodiilor de foc. Aplauze, toată lumea, aplauze. Bravo, doamnă, mai veni și mâine. Mulțumesc, asta pentru că sunt în viață împreună cu regele meu de foc. Cu el o să mergi la cumpărături? Cu el o să merg cu siguranță. Cu mine, cu părăcul de vară. Și cu părăcul de vară, de la Kaufland. Zodiile s-au întrecut. Mercur ne-a displăcut. Raluca s-a remarcat, dar are și ceva de dat. Scrie-ne ce zodie ești în comentarii și prin tragere la sorți poți câștiga unul din cele 3 vouchere a câte 500 de lei fiecare ca să-ți cumperi câte lună și în stele. Succes! Și dacă îți place să te uiți la stele, nu uita că și stelele se uită la tine și văd ce faci. Tot ce faci. Mercur, potolește-te! Tot! Mm-hmm. Pe curând! Tot! Pe curând!